pot să fac. Și n-am mai insistat, că am văzut că erau, vreau probe și vreau probe. Probe, ce să fac? Deci mai mult decât mă rătur. Despre ce e vorba? Le povesteai cuiva despre escrocheriile de la Atlas Sib și ei nu Da. credeau, da? Da. Deci se cheamă, se găsește pe YouTube ăștia, Diaspora Online, ceva de genul se cheamă. Un grup sau agenții, ce se iei? Nu, cum să spun eu, este o echipă de jurnaliști, să zicem, care demaschează ăștia care trag țapă la oameni. A fost un caz eclatant care l-au prezentat ei și cu un cumătru de-al clanului Corduneanu, un clan interlop din Iași, fiind un cumătru de-al lor, de-al acestui clan interlop, dădea țapă la români în Anglia. Avea la un service deschis și le umfla notele de plată, nu le schimba. Eu așa i-am găsit pe ei, știi? Și-au insistat foarte mult cu argumentul ăsta. Și eu am luat legătura cu ei prin e-mail. Spune-mi, uite, ăsta-i, am și eu situația asta. Vreau să o fac public, pentru că hoțâile care le-au făcut Atlasibu. Deci Atlasibu e demn să fie chemat o mafie. Mafia Atlasibu. Dar poate numai șoferii cei cu care ai vorbit tu, nu toată firma, nu? Că e o firmă celebră, transportă mii de oameni în toată Europa de 30 de ani, de când mă țin eu minte, de prin 2003 am călătorit prima dată cu ei. Foarte multă lume se găsau frecvent la un moment dat pe Facebook postări, Oleg, erau prea multe coincidențe, deci nu le făceau numai șoferii ăștia cu care am avut eu de-a face, era o practică efectiv care o făceau ei. În afară de dreptul ăsta, ei se opreau să alimenteze la un singur peco în Slovenia, unde erau niște tâlhari acolo. Foarte multe cazuri se întâlneau pe Facebook, erau postări făcute de... Deci eu mă opresc să alimentez și vineau ăia, bag cu Alba Neagră și cu scuza la Alba Neagră tâlhăreau persoanele. A fost vâlvă mare. Da, hai povestește ce s-a întâmplat cu tine. Tu din Moldova, de lângă Iași, vrei să vii în Italia, dar aveai actele expirate și le-ai spus lor, sau invers, de aici spre Moldova. Din Italia în România aveam actele expirate și vreau să vin să-i fac actul ăla lui fiicmea și actul meu erau expirate. Dar de ce nu la ambasadă? De ce? Din cauza că nu am încredere în ambasadă. Nu am încredere pentru că să știi, o simplă căutare pe internet și se vede acolo, se vorbește despre mafia care e și la ambasadă. Deci ambasada ar fi ultima mea opțiune, doar nu știu ce să zic, să nu mai am unde mă duce și să apela. Nu mi-e spire încredere. Poate ești în Sicilia și de atâta vezi mafie și la Atlasib și la ambasadă. Crezi? Nu, no, dar e simplu, câteva căutări, bă, cum am dat peste video ăsta despre mafia care se practică la ambasade, astăzi eu, cum am dat eu foarte ușor de el, fără să-l caut, de foarte multă lume, ce explic acolo destul de clar. Bun, și Atlasibu zice, vă iau și vă duc în Moldova să vă faceți acte, dar când ajungeți la microbuz, vă cer bani. Da, mi-a cerut 500 de euro garanții. Zic, băi, omule, dar garanții de ce? Eu nu înțelegeam garanția asta și atâta timp cât eu îți plătesc biletele, nu? Păi nu, că te oprești la vamă și nu știu ce. Zic, da, bine, și care e problema? Până la toată urmă, eu legea am văzut, sunt la vamă, poate să mă țină 24 de ore. Mai mult de atât, legea așa spune. Mă țin 24 de ore acolo, îmi verifică identitatea și după aia îmi dă drumul. Nu folosesc un nume fals, folosesc numele meu. Deci nu era nimic de ilegal acolo. Unica treabă era asta, că aveam documentele expirate. Nu că trebuie garanție, că dacă nu rămâi în drum, dar nu e problema ta, dacă ei mă oprezi, tu mă leși acolo. Nu, fără 500 de euro garanție, nu. Iar eu după capul meu, dacă ar fi fost singur, m-aș fi dus. Dacă îmi spuneai clar deodată, băi, vezi că trebuie garanția asta, în ghilimele garanție, că asta era mita lor, așa. Eram cu nevastă mea, cu copilul, zic, băi, am venit aici cu bagajele, casa o închisăsem aici, eram pregătiți de drum, na, știi cum e când te pregătești de drum, hai să mergi. Și am dat 500 de euro ăștia garanții, care de fapt
A, deci nu era chiar 500 de fiecare, doar 500 Nu, pentru toți trei. 500 în total, 500 în total, în afară de prețul biletelor care l-am plătit pe loc. Care îmi spuneau că o să dei dreptul acolo la ungur și mă lasă să trec. Deci ăla închide ochii și cu tare. Faza care era că ei la unguri, eu după aia vorbind acolo cu unul cu altul, mi-a zis, băi, la unguri, ungurul va merge și ia 50-100 de euro, îți mai ia din bani și ăsta șoferul, că tu nu o să fii de față când ăsta-i dă dreptul. Și asta e toată șmecheria, că îți ceri ăștia 500 garanții. Din bani o să-ți dea înapoi. Am întrebat oameni pe acolo, prin autocar. Nu ți-i oprești tot. Și așa au și fost. Sincer să spun, nici nu mai aduc aminte cât mi-au dat înapoi atunci. 150 sau 200 de euro mi-au dat înapoi din ăștia 500 după ce am trecut vama. Deci vame și maghiari iau bani ca să treci cu actele expirate. Da, am trecut eu. Am trecut eu. Asta când se întâmpla? Se întâmpla acum 2 ani. Mm-hmm. 2 ani. Proaspăt, da, recent. Aprilie, mai, ceva de genul. Nu pot să-ți spun exact. Oricum, era cald afară. Era în vară. Aprilie, mai, ceva de genul. Mai bun, sigur în mai. Bun, și ăsta e motivul ca să numești mafiotă firma asta Atlasib, că te-a ajutat să treci clandestin granița. Nu știu dacă e clandestin, eu cred că trebuiau să te las să mergi, că te întorceai spre casă și acasă nu poate păi tocmai, să folosești de problema care o ai tu. Tu ai o problemă, nu? Ai un necaz, cum vrem să-l chemăm. Nu ești în regulă cu legea, ai o problemă, tu nu? Ei se face că te ajută. Da, cu scopul ca să-ți iei bani, că asta nu știu dacă el atâta ce-l interesează. În momentul când îți plătesc biletul, pe tine nu te interesează că mă oprești. Poate sunt căutat internațional. Mă oprești la jumătate de stradă, nu? Faci un control poliția, mă găsești că-s căutat internațional, ce faci? Își continuă drumul, nu? Ce? În sensul ăsta zic eu. Înțeles, credeam că cine știe ce alte ilegalități fac. Și asta. Că mi-amintesc și eu tot atunci, prin 2003, când am călătorit, tot cereau bani de dat la Vameș, ca să nu ne facă controle, să mergem mai repede. Și n-am vrut să dau. Și mi-au sărit în cap toți călătorii. Cum nu vrei să dăm? Noi te-ți plătim, dar tu nu plătești. Pentru că e ilegal, nu? Exact. Și plus de asta s-a oplit în Slovenia, tot ăștia, exact la pecul ăsta, da. Deci pe cuvântul meu, Oleg, eu când am venit, aceleași fețe de tâlhari, te rog să mă crezi, în 2006, eu când am venit tot cu Atlasibu și am văzut tâlharii ăștia care au venit la microbuz. Deci le-am recunoscut fețele, că știi cum e, să vorbești acolo, să știi, treaba asta să știi, e cunoscută. O pot confirma 90% din călătorii cu Atlasibu. Aceleași fețe le-am întâlnit acum 2 ani de zile în Slovenia. Și crezi că șoferii se complici cu tâlharii ce e? Da, sigur. Eu m-am certat după aia cu șoferul când ne-am urcat în nât. Eu am coborât. Te rog să mă crezi, eu am coborât. Aveam lanțul de 127 de grame de aur la gât, mi l-am lăsat, eram în tricou, era vara. Zic, băi, dacă ăsta se leagă din mine, eu aici am urcat el de gât. Înțelegi? Nu erau singuri, s-a organizat banda asta. Nu, mie mi-a făcut cu ochiul un animal de vreo 100 și ceva de chili, așa. Era un băiet care se vedea că e mai, cum să zici, mai slab de înger și l-a agățat pe ăla, știi? S-a băgat peste el acolo și nu știu ce îi spunea, nu știu ce, să-l îmbârlige. Faza a fost că a venit și nevastă mea după mine și acolo a fost problema mea. Când am văzut că a venit nevastă mea după mine, ăștia erau grămadă acolo, îl înconjuraseră pe ăsta. Până la urmă eu luat vreo 70 de euro, ceva de genul. Eu am luat-o, hai treci în autocar. Ce să fac? Trebuie să mă gândesc să te apăr pe tine, nu să mă cert cu el dacă se leagă de mine. Când ne-am urcat în autocar, m-am certat cu șoferul ăsta, m-am certat puternic. Zic, băi, omul lui Dumnezeu, dar n-aveai unde să mai faci tu plinul la autocar? Chiar erai pe roșu, nu mai... Păi nu, cu unde avea să fac? Dacă când ai plecat din Italia, zici, n-ai pus. Știai că aici sunt probleme, nu? Vorbește toată lumea, e cunoscut. Atâtea, atâtea mii de kilometri și el numai în Slovenia poate face alimentare. Da, dar poate e un reper de mijloc cumva, de drum sau ceva de felul ăsta. E
O întâmplare. Ce refer să fie Oleg? Era plin Facebook-ul de postări de genul într-un timp că plângea lumea că le luau bani cu japca, intrau peste ei în autocar. Înțelegi? Deci, și se verifica totul în Slovenia, la același pec. Au o rază de acțiuni ăștia. Și tâlharii ăștia sunt români. Mă înțelegi? Deci o bandă că ăla vine și vorbește cu tine în românești. Ei sunt români ăștia. Da, am întâlnit și pe la Budapesta sau în metrou de la Roma, tot erau blonzi. Și făcea din ochi și șopteau între ei românește și Exact. buzunăreau. Exact. Dar ăștia au tâlhărit, efectiv, erau postări pe Facebook cu persoane care efectiv i-au tâlhărit. Intrau peste ei în autocar. A fost o treabă, eu încă m-am mirat foarte mult. Băi, dar e posibil așa ceva? Nimeni să se sesizeze, nimeni să facă nimic. Chiar... Știi? La un moment dat, șoferul ăsta, escrocul ăsta, Slăbănog, o dispărut la vamă la Ungari, după ce i-a dat dreptul acolo la vamă și s-a dus cu așa, o dispărut printre autocare. Nu s-a dus nici la baie, chiar l-am urmărit, mi-aduc aminte perfect atunci când l-am urmărit cu vedere. O dispărut la un moment dat, nu se mai vedea. Acolo el se întâlnea cu banda asta și îi dădea și partea lui, ca să oprească și data viitoare. Cu siguranță. Știi cum e? Băi, cât am făcut acum? 1000 de euro, 100 sau 200 de euro, ce știu eu. M-am certat foarte tare, m-am certat cu el atunci. Am zis, când ajungem la Sibiu, erau birouri centrale la firma asta, dacă nu mă înșel. Zic, când ajungem acolo, te iau de cap și te duc în birou la șef să văd și eu escrocheria asta care o faci tu, dacă îi știu de ea. Eu chiar sunt curios. Dacă e firma că îți pune, zic, chiar te lasă așa să ajungi cu la limită, cu combustibilul, cum, să înțeleg și eu pe ce criteriu, cum faci, că din spui mic, n-aveai un să le alimentezi în altă parte, că spline autostrăzile, la câțiva kilometri, ai deja pecul să Și alimentezi. n-ai făcut asta. Păi n-am făcut, Oleg, și cum, când am ajuns acolo, autobuzul, trebuia să coborâm, când autobuzul ăsta nu era timp de așteptare. Deci, ăla în care trebuia să ne urcăm, era deja pregătit, haideți repede, repede, repede că pleacă. Trebuie să ajungem în timp. Deci, numai cât am luat bagajul ăsta, s-a uitat lung la mine, mi-aduc aminte perfect ochii care îi făcea bolbucat, s-a uitat la mine, se aștepta. I-am zis, Dumnezeu, mă, te târâi eu acolo, tu de mine nu scăpi, promit eu că nu scăpi. Și s-a rămas așa. Și repet, astea sunt treburi care mi se întâmplă când am familia după mine, știi cum e, nu? Dacă aș fi fost singur, nu plecam cu altul. Cu copilul lângă tine, nu e frumos să faci treburi din astea, să devii violent, să ce știu eu. Dar și-ar fi meritat-o treaba asta să fie făcut, măcar și pentru alții să nu mai pățească. Am înțeles, Așa, am asta e. înregistrat. Dacă nu ești contra, o să public pe YouTube, pe Facebook, pe Curaj TV. No, dar de ce să fiu contra? Pentru că e adevărul, Oleg. E o treabă prin care am trecut eu personal. Înțelegi? Deci nu poți să-mi spună nimeni. Și culmea, ironia sorță, șoferul ăsta de aici, șoferul local, e și fiul preotului de aici, din orașul de unde sunt eu. Unul din cei cu care călătoreai tu atunci? Da, e fiul de preot. E fiul, îți dau și numele exact. Orașul se cheamă Canicati. Nu mi-aduc aminte numele, dar eu mă pot informa cum se Ei, dar cheamă nu ăsta. contează. Păcăoanu se cheamă de familie. Așa, perfect. E fiul preotului din orașul de unde se mă aflu eu aici, în Sicilia. Era, nu știu dacă mai este asta cu Atlasibu, că Atlasibu o redus foarte drastic cursele, și-o schimbat și denumirea. Da. Aveam făcute firme mai mici, căpușe. Deci, le-au schimbat numai numele, că erau tot aceiași ei. Înseamnă că Nu-mi vine. li s-a erodat imaginea de-a lungul timpului și de asta au schimbat brandul. Coleg, aveau 11.000 de angajați. Eu am stat o perioadă, m-am informat, din 11.000 de angajați, acum 2 ani, când eu am circulat cu ei, mai aveau vreo 400 și ceva în total.
Pentru că lumea zboară probabil cu avionul sau umblă cu mașina proprie sau cum se explică, nu mai călătoresc, nu mai au și avioanele, dar și toate, și tot, toate măgările astea care le făceau ole. Am înțeles. Deci Atlasia, efectiv, acum nu știu, na, poate e impropriu, nu vreau să fiu, lipsau controle, nu cred eu că o firmă de asta s-ar fi pătat să preteze firma expre, dar nu controlau, nu controlau șoferii, nu controlau și lăsau și ăștia intrau în circuitul ăsta mafiot și asta e.